Astăzi vom reacționa la cazuri de dispariții care au fost rezolvate cu ajutorul Google Maps. Știu că sună foarte straniu, băieți și fete, și sincer să fiu cu voi, nici eu nu pot să-mi dau seama cum te poate ajuta Google Maps să găsești o persoană, însă se pare că există 6 cazuri în care asta s-a întâmplat și astăzi vom reacționa la toate 6. Hai să vedem care-i treaba, nici nu mai știu ce să zic, fraților. Cred că o să fie un episod destul de creepy pentru că nu e vorba de orice dispariții, ci de niște dispariții înfricoșătoare. Ok, prima dispariție a fost în 2020 și cred, fraților, că toate disparițiile o să fie gen recente, nu cred că o să fie din 1980, că atunci nu era Google Maps, nu? Logic. Ok, deci în 2020 în noiembrie, parcă, așa, 2 noiembrie pe la ora 1, băbuța asta a plecat. În Belgia, a dispărut, cine știe. Was hanging the laundry up to dry in the garden and didn't notice she was gone until later that afternoon. When Paulette's family realized she was missing, they reported the disappearance to the police. Bun, era cu soțul ei, dar el iar nu și-a dat seama, doar peste câteva ore au sunat la poliție și și-au dat seama că bătrâna a dispărut. A pretty big search for the missing woman. Though this wasn't the first time Paulette disappeared, as she reportedly suffered from Alzheimer's disease. Ok, avea Alzheimer, fraților, n-a fost prima dată când a dispărut, a mai dispărut de câteva ore, pentru că pleca de acasă fără să știe. Frequently leave the house at random times of the day and night without telling her husband where she was going. She was known to randomly knock on the neighbors' doors for no apparent reason. Mamă, deci că era cunoscută că se ducea la vecini și bătea la ușă fără niciun motiv, mama, asta e creepy. In the years leading up to her disappearance, she no longer recognized her children or her husband. Nu-și mai aducea aminte de copiii ei, nici de soțul ei. Every other time she had disappeared, her husband would find her a few feet away from the house and bring her back inside. But this time, she was nowhere to be found. Dar de data asta a dispărut, gen, ea a mai dispărut, dar nu așa de departe, dar de data asta a dispărut pe bune. During the search, 50 police officers and several search and rescue dogs were deployed to the area, along with multiple thermal vision helicopters and an entire fleet of drones. But even with all these resources at their disposal, the local police department failed to find any relevant. Mamă, fraților, 50 de ofițeri, elicoptere, câini să o găsească pe bătrână, nu au găsit-o. Leading to Paulette. After several weeks, the search was called off, and the family assumed that she had fallen into the Meuse River, which ran near her home. Ok, fraților, deci peste câteva săptămâni nu au găsit-o și au terminat căutarea, au zis că nu mai caută, toată lumea a crezut că a picat în râu ăsta. In October of 2022, just as the police department was about to close. În octombrie 2022, aproape 2 ani mai târziu. One investigator was searching for Paulette's house on Google Street View and found something shocking. There, as luck would have it, he found a street view image of Paulette leaving her home and crossing the street to her neighbor's house. The case was immediately reopened, and police were once again deployed to the area. Ok, deci ăla pe Google Maps se uita la casa lui asta și uite, a văzut-o. Uitați-o, fraților, pe femeie. A văzut-o pe femeie. They found the body of Paulette lying at the bottom of a hill directly below the neighbor's garden. Bă, what? Cadavrul ei era lângă grădina lui vecinul. Bă, dar cum l-au căutat acolo până acum? After the autopsy was performed, it was determined that the woman had fallen from an unenclosed section of the garden and uite, a picat aici. Uitați-vă, fraților, gen poze cu ea de atunci. Dar cum l-au căutat și... o fi că era o casă nelocuită, nu? Her final moments eerily being caught by the passing Google Street View car as she walks to her death. Uite, asta era casa ei, fraților. Oh my god, man, ce ciudat. Likely in another wave of confused state caused by her Alzheimer's disease. One thing that's hard to understand is how the police failed to see her with their drones and helicopters the first. Da, cum n-au văzut-o poliția? Asta e foarte ciudat, frăților, eu nu înțeleg. Eu credeam că și-o dat seama că vecinul a omorât-o sau ceva, nu era acolo. O fi că vecinul nu era acasă, gen, o fi că era o casă care nu era locuită. At least now the family can find closure knowing what happened to Paulette, even if it comes with this eerie last image of her ever being seen alive. If you visit the location on Google Maps today, you'll find the image has been overwritten by a more up-to-date view of the town. Acum nu le mai găsești pe Google Maps. In July 2011, următorul caz, din iulie 2011. Two armed individuals broke into an empty house in an otherwise peaceful suburb of Oklahoma City. With a house full of valuables for them to steal and nobody there to stop them, the two got to work. Ok, deși că 2 indivizi înarmați s-au dus într-o casă goală și au jefuit-o. But unfortunately for them, the looting spree was much more short-lived than they had hoped. A few minutes later, the homeowner returned and walked in on the two of them looting. Oh my god, a venit, gen, nu era o casă goală că nu era nelocuită, pur și simplu nu era nimeni acasă, însă peste câteva minute a venit ownerul.
But instead of fleeing with the valuables they had already stolen, they held her at gunpoint as they continued to ransack her. Ok, bun, și au prins-o pe fată, au ținut-o la gunpoint, adică au pus arma către ea și continuau să o jefuiască. For over an hour, and during the traumatizing incident, the woman recalled thinking they were going to shoot her before leaving. Fortunately, the robbers eventually left the house without physically harming the woman. Bun, și din fericire n-au omorât-o, pur și simplu au ținut acolo să nu facă nimica. Au luat bijuteriile și au plecat. After the armed robbery, she refused to reveal her identity to the press out of fear that the thieves would retaliate. The woman later reported the incident to the cops, but with no witnesses and an absence of solid leads, the case eventually went cold, and the woman lost hope that the two criminals would ever be found. Ok, după femeia, fraților, n-a vrut să apară la știri pentru că era frică, că a pățit un eveniment traumatic, vă dați seama, să fiți ținut așa cu arma, s-a dus la poliție, poliția iară n-a putut să o ajute că nu prea erau dovezi și după nu s-a mai întâmplat nimica. Dar aici intervine Google Maps, However, nu? 3 years later, the case took an unexpected turn. On a day in July 2014, the woman's neighbor was looking at her street using Google Maps Street View when she noticed an image of two men casually strolling down the street Oh my god, fraților, după peste 3 ani, unul dintre vecinii lui femeia asta s-a uitat pe Google Maps acolo pe stradă și a văzut pe ăștia. perfectly matched the description the victim had given. Genofică, pozele erau fix de atunci, din 2011. Că vă dați seama că ăștia, înainte să o jefuiască, s-au dus pe acolo și că așa face un hoț, se duce pe acolo să investigheze locul. Immediately, she texted the woman, who confirmed that the two men captured by the Street View van that happened to be mapping out the neighborhood on the day of the robbery were indeed the same two men who had robbed her. Și că vecinul ăsta i-a dat mesaje și a zis, da, ei sunt. Based on the direction they were walking, it seems that the image was captured in the minutes leading up to the crime. Unfortunately, because the two men's faces are obscured by the grainy quality of the image and Google's software that automatically blurs pedestrians, the cops haven't been able to track the men down. But with a string of clues and a picture to add to their search, police now have a much better chance of catching the two. Mamă, deci că încă nu i-o prins, dar o să-i prindă. Hai că o să-i prindă, că nu sunt ok imaginile, că sunt blurate, dar nu o să-i mai prindă, fraților, cred. Hai să vedem mai departe. One night in October 2006, în octombrie 2006, David Lee Niles met up with a friend at Jake's Bar in Byron. Băiatul ăsta, David Niles, de 72 de ani, s-a întâlnit cu un tovarăș de-a lui Town, Michigan. În Michigan, This was a Byron place Town. that David visited frequently and usually stayed there for at least a couple of hours. But on that particular evening, the story was very different. Earlier that year, David had been diagnosed with cancer, and after a brief conversation with his friend, he left abruptly, claiming that he was in a lot of physical pain due to the cancer. Ok, deci că a vorbit cu tovarășul lui despre boala lui, că a aflat că are cancer și a zis că pleacă pentru că îl doare foarte mult corpul. That was the last time anyone ever saw him. Ce că și asta a fost ultima dată când l-a văzut cineva. When his family failed to get in touch with him, they reported him missing to the police, leading to a statewide search that ultimately led nowhere, as the cops couldn't find any clues as to where David could have gone. In 2011, 5 years after his disappearance, his family lost hope and accepted the idea that David was gone. În 2011, ci că ei au zis că, 100% a murit, adică 5 ani mai târziu. The obituary they published online read, David Lee Niles, age 72 of Wyoming, passed away and only God knows the time and place. Ci că și au zis, s-au anunțat pe cele de social media că, cum îi spune, băiatul ăsta de 72 de ani a murit, însă doar Dumnezeu știe când și ora și locul. The case went completely cold until almost a decade later when a new twist shed light on David's disappearance. One morning in November 2015, Brian Hausman, an employee of the Cook Funeral Home in Byron County, was decorating the company Christmas tree outside. When he got to the top of the tree on his lift to put up the star, he noticed something in the adjacent pond that looked like a submerged car. Oh my god, bă, frate, eu am auzit de cazul ăsta, fiți atenți, băiatul ăsta nu știu ce făcea, decorații, lucra la o firmă, ideea că era pe Google Maps și a văzut o mașină într-un lac, era mașina lui ăla. Immediately he called the police, and using Google Maps from a bird's eye view, they were able to see the same outline that was described. Cei că și-au văzut aceeași mașină. Who confirmed that there was in fact a car at the bottom of the pond. Later that morning, a wrecking crew pulled out the vehicle for the police to inspect. Inside the vehicle, the cops found the skeletal remains of a man, along with a wallet belonging to David Lee Niles. Au găsit, cum îi spune, fraților, și portofelul lui și scheletele lui. After it was confirmed that the skeletal remains were his, David's family members finally found some closure.
Still, the case remains a mystery, as it's unknown what exactly happened to him. Nu se știe exact ce s-a întâmplat, dar nu se știe cum a murit. Even before his cancer diagnosis, David was known to have severe depressive episodes, and things understandably got a lot worse for him after he found out about the illness. With all this in mind, it's possible that he took his own life, but will likely never Unii cred că și-au luat viața, for sure. dar cine știe. Nu se știe niciodată, poate pur și simplu a pierdut In the controlul. 80s and 90s, Gioacchino Gamino was one of Italy's most wanted gangsters. Ok, în anii 80 și 90, Gioco Gamino era unul dintre cei mai căutați oameni din He Italia. operated within a Sicilian mafia clan in Agrigento Era un that was mafiot. embroiled in a feud with Cosa Nostra, Și a fost prins pe Google Maps, ia vezi bă mafiotule. Sicily's main mafia network. He was first arrested in 1984. A fost arestat în for various 84. other mafia-related crimes, but was later released shortly after. Dar după a fost In lăsat să 1998, he plece. was arrested again in În Barcelona. 1998 iar and this time arestat. he was sentenced to life in prison. Și că și-a fost condamnat la, After o închisoare serving pe 4 years viață. of his prison sentence at a prison in Rome, he managed to escape in Dâns a evadat după 4 ani, 2002 during a în commotion in 2002. prison. Și nu îmi spuneți, fraților, că a fost găsit pe Google Maps. Following his escape, he immediately relocated to a town near Madrid, Spain, and changed his name to Manuel Mormino. Over Și că după asta ce a făcut? A evadat și s-a dus într-un alt orășel de ăsta din Spania și și-a schimbat numele. Îl chema acum Manuel Mormino. the 20 years that he was on the run from the police, he got married, worked as a chef at a restaurant called Manuel. Deși că și-a schimbat viața complet. S-a căsătorit și s-a făcut șef, bucătară. And even opened up a fruit and vegetable shop called Manu's Garden. Și că și-a deschis și o afacere. Băi, Sicilian police searched everywhere for him for years, and they eventually issued a European arrest warrant back in 2014. în 2014 l-au After carrying arestat. out several investigations, the police suspected that Gamino was hiding somewhere in Spain, but the way they pinpointed his exact location was pretty out of the ordinary. During the investigation, Sicilian police found that Google Maps had captured a street view image of two men talking outside of Manu's garden. One of the men looked extremely similar to the man they were looking for, but the cops only confirmed his identity when they came across a listing for Manu's Kitchen, the restaurant where Gamino worked. Uitați-vă, față băti, și polițiștii s-au uitat pe Google Maps în Spania și au găsit asta, că un italian șef la cocina de Manu. While investigating online, the police found a photo of him dressed in chef's attire on the Facebook page for Manu's Kitchen. After confirming his location, the police arrested Gioacchino Gamino on December 17th, 2022. 17 decembrie în 2022, fraților, acum un an și ceva l-au arestat. And extradited him to Sicily, where he is currently serving life in prison. Și că și acum e băgat din nou în închisoare. According to the police, when they arrested him, Gamino was extremely confused and even had the nerve to ask how they found him when he hadn't even called his family in 10 years. Mamă, fraților, deci asta era ofticată rău de tot când l-au prins. Face, cum ați găsit? Că nici măcar nu mi-am sunat familia. Vă dați seama, asta nu și-a sunat familia reală, că acum avea altă familie. Doamne. In 2009, police from Zurich, Switzerland were În 2009, carrying out an investigation to shut down Switzerland, illegal marijuana Zurich. growing operations all over the country. At some point in the investigation, they used Google Earth to locate the addresses of two farmers who they suspected of being part of an illegal marijuana operation. ok, bun, băieții ăștia vindeau planta. Și eu prins pe Google Maps, doamne, fraților. Bă, să fii un infractor și să fii prins pe Google Maps. Schimbă-și jobul, frățiorul. Nu ești făcut pentru asta. The Google Earth discovery ultimately led to the arrest of 16 Uitați-vă, people. 16 oameni au fost arestați. Nu ești făcut pentru asta, frățiorul, dacă te arestează Google Maps. Hai să vedem și mai departe. Ok, și ultimul este în Anglia, ultimul caz. David și Rebecca Sons stăteau cu copiii lor. In 2009, the family bought a caravan to travel across the country, but it was unfortunately destroyed shortly after when a joyrider crashed into it. Ok, ci că ăștia au cumpărat ceva carabană ca să meargă cu familia, ceva, na, A few months later, they de-aia pe roți și însă în urma unui accident a fost stricată. bought a new $15,000 caravan to replace the old one. Mamă, dar după au cumpărat ceva 15.000, nu 155.000, asta e, cum a zis. A few months later, they bought a new $15,000 caravan 15.000 de dolari. to replace the old one, O nouă which they left dubă. in their driveway. In June of that year, Rebecca came home one day to find the caravan had disappeared, A dispărut duba, a fost after furată. which she immediately reported the incident to the police. A fost furată duba. However, with no solid leads, the cops couldn't really do anything about it. Mamă, frate, le-a fost furată duba. Mamă, deci au cumpărat o dubă,
a făcut un accident minor, dar vă dați seama că o distrus doba. După au cumpărat alta, a fost furată. Băi, o sună la poliție, poliția n-a putut să facă nimica. 9 luni mai târziu. 11-year-old Ruben Sones found something revealing as he was looking at his house on Google Maps. Using the street view, he found an image of a male intruder on the family's driveway, standing suspiciously outside of his 4x4 vehicle. Ia vedeți, fraților. Ia vedeți ce a găsit în fața casei lui ăștia, un copil de 11 ani. O găsit pe băiatul ăsta, poate și cum a furat la rulota. After a bit of investigating, the family found that the image had been captured by the Google Street View car just moments before the caravan was stolen. Around that time, a neighbor Așa a fost furată, bă. also came forward saying that he had seen the same man towing the caravan on the day of the robbery, but thought that it was a family friend and didn't think it was important to tell the family about it. Și că un vecin a văzut aceeași chestie, dar a zis că a crezut că e prieten de familie, a zis să nu se bage. With such a clear image of the suspect, the Sones thought it would be easy for the cops to solve the crime, but it turned out to be much more difficult than expected to get an unblurred image of the 4x4's license plates from Google. Deși că nu a fost foarte greu să-l localizeze, pe l-a localizat. Even though the police knew exactly what the thief looked like, it was never publicly confirmed if they managed to track him down or not. Bro, nu l-au prins. Nu vine să cred, fraților. Nici așa. Bă, într-adevăr sunt niște chestii blurate. Scrieți la comentarii, fraților, care vi s-a părut cel mai intens caz, cel mai mișto. Eu cred că ăsta cu mafiotul a fost prins, el era ofticat. Bro, dar ce că nu mi-am sunat nici familia? Lasă, frăților, aia înapoi la închisoare.